Bună ziua! Astăzi are loc ședința ordinară a Consiliului Local al orașului Comănești din luna aprilie, convocată de către primarul orașului Comănești. Este întrunită majoritatea, avem prezența aici în sală 17 consilieri, iar de minte mediu online. Ședința își poate începe lucrările, rugăm pe domnul primar să-i preia. Nu fi apăsat și el. Pe ordinea de zi avem număr de 19 proiecte. Deci, și-o informăm. Nu avem numărul. Primul proiect de ordinea de zi, proiectul care privind aprobarea contului de execuție a bugetului local, la sfârșitul trimestrului 1/24. Proiectul numărul 2, proiectul de proiect prin aprobarea contului de execuție a actului local pe anul 2023. Proiectul de hotărâre privind interconectarea cheltuielor de transport pentru cadrele didactice din cadrul școlii de la Comunei. Proiectul numărul 3, proiectul numărul 46.702 lei. Proiectul de hotărâre privind aprobarea organigramei a statului de funcții și a numărului maxim de posturi pentru aparatul de specialitate al primarului orașului Comănești și a serviciilor publice subordonate pentru anul 2024. Proiect de hotărâre privind încetarea contractului de dare în custodie a unor bune către SCA Maser Crotuș, SRL, conform HR 52/2015, privind aprobarea dării în custodie a unor bune către SCA Maser Crotuș, SRL, strada Gherezul 7, Comunitatea de Bacău. Proiect de hotărâre privind contracte de concesiune și chirie, 7. Proiect de hotărâre privind acordarea de uz și servitute pentru suprafață de teren din domeniul public către Secetel Gaz Grid, SA, pentru lucrarea amplasare stâlp pentru energie electrică, strada Mihai Covălicean, numărul 29A, oraș Comunitatea de Bacău. 8. Proiect de hotărâre privind acordarea de uz și servitute pentru suprafața de teren din domeniul public către Secetel Gaz Grid SA pentru lucrarea tranșament electric și amplasare stâlp 1001, strada 22 decembrie, numărul 75, oraș Comunești, județul Bacău. 9. Proiect de hotărâre privind aprobarea unor cheltuieli aferente proiectului reabilitarea, modernizarea și dezvoltarea infrastructurii educaționale la școala Ciprian Porumbescu. Aici e vorba de, știți cu toții că suma este, valoarea totală a proiectului este 17.734.718 lei, din care eligibil este 13.570.366 lei, de la bugetul local 4.164.352 de lei. Am văzut că sunt discuții pe tema asta, că s-a contribuit foarte mult de la, cu foarte mulți bani de la bugetul local. Și aș vrea să lămurim această problemă. Deci, când aveți nedumeriri, că s-a contribuit cu o sumă mare la bugetul local. Așa este. Noi am fi vrut să nu, la proiectul cu școala Ciprian Porumbescu. Am contribuit cu 41 de miliarde de lei vechi. Da, pentru că diferențele au fost de la faptul că au fost proiectele depuse în 2018 și noi le-am executat în 2022-2023, este una din diferențe, și au mai apărut diferențele acelea când a fost nevoie să, să se intervină la placa, la structura de rezistență, la placa de pe etajul 2, unde a fost înlocuită total, a fost de una din cauza că au apărut niște fisuri. Zice, da, dar specialiștii, de ce n-au spus? Păi specialiștii nu au avut cum să vadă, izolația pe școală era de 40 de centimetri. De unde să știe el că trebuia să dea tot acel material, 42 de centimetri, pe toată suprafața plăcii, să-l dea jos, să se uite dacă e vreo fisură, să pună înapoi la loc, nu? Așa vine acolo. Ori nu putea să facă lucrul ăsta. În timpul execuției lucrărilor, dând jos tot materialul ăla, s-a putut constata că sunt niște fisuri. Și s-a luat legătura cu specialistul de rezistență în construcții, care a venit și a decis. Continuăm, lăsăm așa, sau schimbăm și punem, stricăm tot, punem altă placă cu infrastructura până jos, până la.
Bineînțeles că nu mi-a venit bine deloc când am văzut că trebuie să mai punem buget, de la bugetul local alți bani. Supărarea nu a fost de lungă durată, că între timp a fost cutremurul din Turcia. Și când am văzut ce s-a întâmplat în Turcia, nu ți se mai pare greu ca în timpul execuției să mai vii cu o sumă pentru a consolida o instituție atât de importantă cum este o școală, unde învață atâția copii. Dar v-am spus, vă stau la dispoziție cu orice nelămurire aveți sau dacă este vreo, știu, de obiectat ceva. 10. Proiect de hotărâre privind aprobarea contractului de delegare a gestiunii serviciului de dezinfecție, dezinsecție, dereatizare la nivelul orașului Comănești. 11. Proiect de hotărâre privind aprobarea indicatorilor tehnico-economici și a devizului general pentru obiectivul de investiții. Dezvoltarea rețelei inteligente de distribuție a gazelor naturale la nivelul orașului Comănești de Bacău. Aprobat pentru finanțare prin Programul Național de Investiții Angel Salini, precum și asume reprezentând categoriile de cheltuieli finanțate de la bugetul local pentru finanțarea obiectivului. Aici din nou vin și vă spun că valoarea proiectului este de 42 de valoare totală, 42.891.914 lei, virgulă 15 bănuți, cred că e la virgulă cu bănuți cu tot, și din care eligibil este valoarea, este suma de 35.356.544,2 lei, de la bugetul local trebuie să finanțăm, să cofinanțăm acest proiect cu suma de 7.535.270 de lei. 75 de miliarde de lei vechi pe care îi cofinanțăm la acest buget. Pentru ca noi să putem asigura cartierelor pe care le ne extindem rețelele de gaze, cartierul Lăloaia, sub Lăloaia, Șupan, Munga de Jos, poate pare o sumă mare, poate pare o sumă mică, este o sumă extraordinar de mare. De la bugetul local trebuie să cofinanțăm această sumă. Sunt unii care spun, domnule, bagă bani, atâta bani. Ce facem aici? Vrem să ne dezvoltăm și să facem lucrurile acestea? Sau nu facem nimic decât ne dăm cu părerea? Și dacă aveți nelămuriri, la fel vă stau la dispoziție cu orice întrebare. De ce se fac, de ce trebuie să cofinanțăm cu aceste sume? La ce une se duc acești bani și așa mai departe? 12. Proiect de hotărâre privind acordul de principiu pentru darea în administrare a unor sectoare de străzi către Consiliul Județean Bacău. Aici avem o adresă de, la Consiliul Județean Bacău, prin care ne solicită să facem un parteneriat cu Consiliul Județean Bacău, în sfârșit am trăit să o văd și pe asta, în care Consiliul Județean Bacău ne propune un parteneriat să ne asfalteze drumul către mănăstirea de pe dealul Comăneștiului, care știți cu toții, suntem în litigiu, dealul Comăneștiului figurează pe domeniul administrativ al comunei său, dar noi suntem în litigiu pentru acea zonă, pentru că noi susținem că acel teren ar fi al nostru. Ne-a judecat de multe ori, au pierdut procesele de multe ori, suntem în litigiu și acum acolo, dar suntem de acord să le dăm acest de acord de principiu. Dacă și dumneavoastră veți fi de acord, dar pentru a asigura această colaborare, acest parteneriat, pentru a putea să facilităm căile de acces, drumul către această mănăstire, aș dori și am propus ca să oferim această, către să le predăm drumul în lucru. De la trei bolți, de la drumul național, de la târgul săptămânal de jos de acolo, până la Biserica Leorda, este un drum care a fost făcut în 2008. Această stradă, strada Gării, strada Pietricica și Progresului, sunt făcute din 2008. Acesta este drumul care face legătura la mănăstire, dacă vii dinspre Onești, dinspre Unești, și face legătura către mănăstirea Odei. Și strada Bucești, bineînțeles, care face legătura cu mănăstirea. Aceasta este propunerea noastră ca să o predăm, pentru că
Au mai făcut. Consiliul Județean au făcut foarte multe parteneriate cu foarte multe UAT-uri. Și au asfaltat drumul, spre exemplu, de la noi, de la primărie, până la straja, până în partea alaltă. Sau foarte multe. Păi nu e o chestie nici ilegală, nici e o chestie necesară. Și noi ne dorim lucrul acesta. Dacă reușim să ne facă o stradă, să ne asfalteze și nouă Consiliul Județean, în sfârșit, în 20 de ani, uite că suntem și noi sprijiniți de Consiliul Județean. Ar fi un lucru foarte bun. De aceea vă propun, dacă sunteți de acord, ca să facem acest parteneriat așa cum vi l-am propus eu. Și 13, informare privind analiza de evaluare a activității desfășurate în trimestrul 1-2024 a SCLEP Comănești. Acestea ar fi punctele de pe ordinea de zi de astăzi și drept pentru care vă propun să le discutăm, să le dezbatem și să le aprobăm. Domnul președinte. Da, vă mulțumesc, domnul primar, cu această prezentare. Supun la vot procesul verbal al ședinței din data de 28 martie 2024. Cine este pentru? Spuneți, vă rog. Ceva pasaje importante, zic eu, din procesul verbal, din discuția care a fost atunci. Da. Atât de spus, domnul primar, cât și ceea ce lipsește, nu este inteligibil în film. Nu am ascultat. Sunt niște pasaje importante. Undeva spre sfârșitul discuției, înainte de punctul de a prezenta domnul primar, cu nouă. Ca idee. Da, noi supunem. Deci noi supunem la vot și o să votați cum credeți. Deci supun la vot procesul verbal al ședinței din 28 martie 2024. Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Vă rog să notați toate abținerile. Da. Supun la vot ordinea de zi. Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. O să începem cu proiectul numărul 1. Domnul președinte, mă scuzați. La punctul 3 nu votez, pentru a nu fi suspiciune de conflict de interese. Mai este cineva în această situație? Nu. Bun. Mi-am notat, voi reține la punctul 3. La primul punct, proiect de hotărâre privind aprobarea contului de execuție a bugetului local la sfârșitul trimestrului 1 al anului 2024. Domnul Șoara, director economic, a prezentat în cadrul comisiilor. Dacă mai sunt discuții? Dacă nu, supun spre aprobare acest proiect. Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Vă mulțumesc. Trecem la proiectul de hotărâre privind aprobarea contului de execuție a bugetului local pe anul 2023. La fel, domnișoara director economic a prezentat acest cont de execuție și dacă mai sunt întrebări sau alte lucruri de ridicat aici? Dacă nu, supun spre aprobare acest proiect de hotărâre. Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Vă mulțumesc. Proiect de hotărâre privind decontarea cheltuielilor de transport pentru cadrele didactice din cadrul școlilor de pe raza orașului Comănești. Aveți ceva de discutat, de pus întrebări, de obiectat aici? Dacă nu, supun spre aprobare, doamna Șișca nu votează. Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Vă mulțumesc. Punctul numărul 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea organigramei a statului de funcții și a numărului maxim de posturi pentru aparatul de specialitate al primarului orașului Comănești și a serviciilor publice subordonate pentru anul 2024. Așa cum ne-a prezentat șefa serviciului, acest proiect de hotărâre am primit de la prefectură numărul maxim de posturi redus cu acel procent de 10%. Noi l-am redus. Da? Da. Am înțeles. Mai sunt alte întrebări? Dacă nu mai sunt, supun spre aprobare acest proiect de hotărâre. Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc.
La 5. Proiect de hotărâre privind încetarea contractului de dare în custodie a unor bunuri către SCE APA SERV Trotuș SRL, conform HCL 52/2015, privind aprobarea dării în custodie a unor bunuri către SCE APA SERV Trotuș SRL, strada Gării 47, Comănești, județul Bacău. Dacă aveți întrebări, vă rog. Bun. Aș fi vrut să văd contractul ăla de dare în administrare, care se specifică în HCR-ul din 2015. Și, doi, aș vrea să propun un amendament. Nu știu cum să numiți articolul 1, primul, 2, în care se specifice că schimbarea de destinație a spațiilor se facă prin hotărâre de Consiliul Local. Dar nu avem decât să facem nicio schimbare de destinație și nu, și nu se va face nicio schimbare de destinație fără aprobarea Consiliului Local. Așa este. Legal nu permite. Așa este legal. Adică... Nu avem nimic. Pune amendamentul. Puneți amendamentul. Așa să fie. Un scop trebuie să fie. Uitați, contractul ăla expiră în 2025. De ce nu se face prelarea în 2025 unde expiră contractul? Ce se face acum? Vreți să știți de ce? Păi, credeți că e o șmecherie la mijloc? Nu, nu vreau nimic. Eu vă întreb. Am văzut în HR-ul în 2015 de 10 ani. În baza unui contract care avea să fie de, un contract de custodie care avea să fie făcut ulterior de către administrația locală. De către aparatul special. Contractul expiră în 2025. Hai să lăsăm până în 2025 atunci. Dar nu m-am întrebat. Spuneți dacă e. De ce nu sunt? Pentru că ne-a cerut curtea de conturi că vrea ca să impozităm societatea care are în administrare, vrea să impoziteze. Și noi dându-le în administrare, nu, ei nu plătesc impozit. Dar acele spații sunt nefolositoare. Doar le, cum se, le gestionează, le administrează în sensul că au echiri, nu le duce, nu avem grijă la el, îi păzim pe la colțuri, pe la gardă. Și ei, în felul acesta, ne-au luat o povară de pe. Dar curtea de conturi zice, nu, să le dăm ca să, nu în administrare sau în custodie, nu știu la da, ci să le dăm într-un alt mod în care să fie, să le luăm impozit. Ați înțeles? Ei, asta e vorba. O societatea, mergând pe banii a celor care îi plătesc preț la apă și la asta, nu își permite să plătească alte taxe și tarife. Despre asta era vorba. V-a luminat, nu? Păi, dar trebuie să scrie un raport de specialitate. Undeva, să știm și noi. N-aveam de unde să visăm noi că... Care este. Eu de asta sunt aici. Eu de asta sunt aici să vă lămuresc în orice problemă. Vă mânia mea, dar... Da. Este firesc și normal. Deci... Bună. Supunem spre aprobare proiectul privind încetarea contractului de dare în custodie a unor bunuri către SCE APA SERV Trotuș SRL conform HCL 52/2015 privind aprobarea dării în custodie a unor bunuri către SCE APA SERV Trotuș SRL strada Gării numărul 47 Comunea județul Bacău în care introducem Introducem amendamentul că introducem amendamentul, dar nici să nu treacă. Dar trece foarte bine. Dar cum să nu treacă? Dar este obligatoriu prin lege lucrul ăsta. Vă scuzați. Vă rog. Vă referiți. Deci schimbarea destinației acestor bunuri poate face obiectul unui alt HCR. Acum nu discutăm despre schimbarea destinației acestor bunuri, ci doar de preluarea acestor bunuri înapoi la noi. Noi acum nu schimbăm destinația lor. Probabil în momentul în care aceste bunuri ar putea fi, s-ar putea schimba destinația acestor bunuri, atunci cu siguranță va fi supus proiectul de hotărâre în fața dumneavoastră, pentru că legea obligă introducerea în Consiliul Local a sfătuirii destinației. Doriți să introducem un alt articol în acest HCL prin care să spunem ce spune legea. Doamna secretar, deci noi aceste bunuri indiferent ce am dorit, dacă găsim o finanțare pe fonduri europene să le reabilităm, consolidăm și să le dăm o arhitectură și să arate una, să aibă un aspect frumos, automat că vine în Consiliul Local. Orice discuție, orice
chestie vine în Consiliul Local. Și nu spune problema asta. Să supune la vot. Dacă trece, se votează cu amendamentul. Dacă nu trece amendamentul, se votează. Păi și supun de două ori. Eu am... Deci am... Proiectul de hotărâre cu amendament și proiectul de hotărâre așa cum a fost prezentat inițial în ședință. Deci, supuneți la vot, domnul președinte, dacă considerați, proiectul de hotărâre așa cum a fost depus la domnul consilier și apoi și cu amendamentul. S-au găsit o formulă care să apară și amendamentul. Dar amendamentul este stabilit de lege, de lege organică. În sensul deci, vot administrativ. Se supune la vot amendamentul și după aia se supune proiectul la vot. Păi dacă proiectul este fără amendament. Se supune proiectul cu amendamentul aprobat. Dacă amendamentul nu trece, se supune proiectul în forma inițială. Auziți? Deci, supuneți la vot forma aceasta și punem articolul 2. Conform legii, nu se poate face nicio schimbare a acestor spații fără aprobarea Consiliului Local. Conform legii. Nu este conform amendamentului, nu e niciun amendament. Frică că vin din ceva pe sub masă, dar noi n-am vândut nimic. Asta este presupunere. Eu am supus un amendament. Adică introducerea unui articol prin care să se menționeze că schimbarea destinației acestor bunuri să fie făcută doar cu aprobarea Consiliului Local. Altfel nu văd cum. Și atunci, da, așa e, da. Și să mai punem amendamentul. Dar punem amendamentul. Punem deci, haideți încă o dată, doamna secretar, vă rog să mă corectați din punct de vedere legal dacă este greșit sau nu. Supun la vot proiectul de hotărâre în forma care s-a prezentat cu includerea unui articol prin care nu se schimbă destina. Nu. Dacă s-a schimbat destinația spațiilor, exact. Să se facă cu Consiliul Local. Asta e și virgulă. Conform legii. Conform legii. Că așa e legea. Adică domnul atât a încercat să spună că legea nu ne permite să facem, să schimbăm destinația spațiilor fără să fie trecut prin Consiliul Local. Asta este conform legii. Da. Este ok așa cu introducerea. Da. Introducerea unui nou articol. Exact. Schimbarea destinațiilor. Schimbarea destinației acestor spații se poate face doar cu aprobarea Consiliului Local conform legii. Deci, supun la vot proiectul cu introducerea acestui articol, exact în forma prezentată de doamna secretar, cu exact cum e concepția. Introducerea unui articol 2, prin care eventuala schimbarea destinației acestor imobile să fie făcută doar prin acordul Consiliului Local, așa conform și legea. Supun spre avizat. Cine este spre aprobare? Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Vă mulțumesc. 6. Proiect de hotărâre privind contracte de concesiuni și de închirieri teren. Proiectul a fost prezentat. Dacă aveți întrebări, discuții, nu. Supun spre aprobare. Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Vă mulțumesc. Trecem la 7. Proiect de hotărâre privind acordarea de uși și servitute pentru o suprafață de teren din domeniul public către SECE Delgaz Gridesa pentru lucrarea amplasare stâl pentru energie electrică, strada Mihail Polgălicianu, numărul 29A, oraș Comânești, județul Bacău. Au fost discuții în cadrul comisiei. Domnul Cosmin a prezentat punctul de vedere al urbanismului. Dacă mai sunt discuții? Dacă nu, supun spre aprobare. Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Vă mulțumesc. 8. Proiect de hotărâre privind acordarea de uși și servitute pentru suprafața de teren din domeniul public către SECE Delgaz Gridesa pentru lucrarea branșament electric și amplasare stâlp 1001, strada 22 decembrie, numărul 75, orașul Comânești, județul Bacău. Ni s-a prezentat acest proiect, au fost discuții în cadrul comisiilor. Dacă mai sunt discuții, dacă nu, supun spre aprobarea și acest proiect. Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Vă mulțumesc. Punctul 9.
proiect de hotărâre privind aprobarea unor cheltuieli aferente proiectului, reabilitarea, modernizarea și dezvoltarea infrastructurii educaționale la Școala Ciprian Porumbescu Comănești. Au fost, în cadrul comisiilor, au fost discuții. Domnul primar, când a citit ordinea de zi, a mai lămurit anumite aspecte. Dacă mai sunt și alte discuții, vă rog să le spuneți. Nu, dar cine are de întrebat, să întrebe aici. Să nu mai scrie tâmpenii pe Facebook. Scrie tâmpenii, știți, acolo s-au băgat niște bani. Da, domnilor, s-au băgat toți banii cu virgulă 2 bani, virgulă 15 bani, pe care i-am aprobat în Consiliul Local. Întotdeauna. Nu s-a băgat un leu în plus sau în minus. Totdeauna s-a trecut prin Consiliul Local toate sumele, valorile totale eligibile. De aia de fiecare dată venim ca să aprobăm noi indicatori, noi valori, pentru că apare între timp diverse dispoziții de șantier prin care apar modificări ale structurii, cum a fost aceea cu placa de structură de rezistență, cu stâlpii care coboară până la cuzinet jos. Acolo au fost cheltuieli în plus. Asta este problema. Mă gândesc și aici ar putea, de exemplu, suma asta de 4 milioane, 100, nu? 164 de mii? Da, să fie detaliată pentru emiterea certificatului, realizarea împrejmuirii, realizarea unui număr de nou soare. Asta de 600 de mii, care e 4 milioane, 600 de mii? Este detaliată. În cadrul proiectului, prevedea împrejmuirea, adică în studiu de fezabilitate, dar la proiectare nu era prins gardul. A fost prins gardul în cadrul proiectului. Și atunci a trebuit să, nu putem să lăsăm școala cu gardul ăla cum era vechi. Dacă dumneavoastră considerați că puteam să lăsăm așa, o lăsăm așa, dar nu puteam să lăsăm. Arată o școală făcută cum arată la talia aceasta. Da, știu că doamna Aron ne-a precizat în cadrul ședinței componenta. A, nu ați precizat sumele, da. Da, dar deocamdată nu o să spun de niște sume estimate de proiectare, pentru că am actualizat la contract. Păi, dacă împrejmuiri ce înseamnă de aici, până la împrejmuiri până... Tot. Nu le vedeți. Cel care îl vedeți, dumneavoastră. Doar este la ochi. Este vizibil. Da. Toate laterale. Da, dacă nu mai sunt discuții, supun spre aprobare. Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Vă mulțumesc. Punctul numărul 10. Proiect de hotărâre privind aprobarea contractului de delegare a gestiunii serviciului de dezinfecție, dezinsecție, deratizare la nivelul orașului Comănești. Dacă sunt discuții pe această temă, ne-a fost prezentată la ședințele de comisie. În fiecare an am avut pe ordinea de zi lucrul ăsta și trebuie să-l facem pentru că mai trebuie să făcute și aceste operațiuni. În fiecare an, la toate clădirile, se fac aceste procese de dezinfecție, dezinsecție și deratizare. Dacă nu sunt discuții, supun spre aprobare acest proiect. Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? 11. Proiect de hotărâre privind aprobarea indicatorilor tehnico-economici și a devizului general pentru obiectivul de investiții, dezvoltarea rețelei inteligente de distribuție a gazelor naturale la nivelul orașului Comănești, județul Bacău, aprobat pentru finanțare prin Programul Național de Investiții Anghel Salini, precum și a sumei reprezentând categoriile de cheltuieli finanțate de la bugetul local pentru realizarea obiectivului. În cadrul ședințelor, doamna Aron ne-a precizat despre ce este vorba. Dacă aveți întrebări, vă rog. Întrebare, aș avea. Am văzut că a scăzut numărul de branșamente. Bine, nu prin hotărârea asta. Din proiectul ăsta, din ianuarie. A scăzut cu vreo 200 de branșamente. Față de proiectul inițial. În 2023, prin toamnă, s-au votat la fel indicatorii tehnico-economici, erau 2100 de ceva din branșamente casnice. Da, acum sunt 113 de moscotelici, 112 cu cele 10 branșamente care sunt instituții publice. Ca să înțelegeți, am să fac un scurt istoric al acestor branșamente. Proiectul a fost depus pe POIM în 2020. Programul prevedea că numărul de branșamente se
stabilește printr-o declarație a serviciului de registru agricol. Câte gospodării aveam la registru agricol, se considera că atâtea aranjamente urmează să faci. Și atunci aveam 2113. Proiectul s-a făcut, ca să ne înțelegem, într-un scurt, extrem de scurt. Noi dacă nu depuneam în două săptămâni, noi pierdeam proiectul. Am luat din statistica Registrului Agricol numărul de acolo și l-am pus în proiect. Ori acum, când am început să proiectăm, să mergem din poartă în poartă și din casă în casă, am văzut numărul cât este faptic. Faptic. Erau unul care jos fiind extindere pe casă, dacă erau niște case care aveau deja case. Ele au fost opuse ca și cum ar avea case. E un singur exemplu, dacă se... Da. Bine, bine că până la finalizarea proiectului este posibil da. Să mai apară branșamente în plus față de către... Sau să mai scadă. Dar nu cred că mai scadă, că sunt, au început lumea. La început lumea a fost neîncrezătoare, la început. Uite, acum nu mă interesează, nu știu. Dar acum fiecare om este interesat să-și tragă gazul. Asta și aceeași firmă o să reamenajez la loc ce s-a strâns. Da, da, o absolut tot. Tot. Mai aici am văzut prin fața blocului la mine că cam puțin nisip pun ce este conducta respectivă și au tras absolut o mai... și cu bolovan și cu resturi de... Deci au, de au diriginți, doi diriginți de șantier au. Diriginți de șantier de valaj, diriginți de la Delgaz. Dacă ei consideră că lucrarea este... Nu spune că trebuie să fie nisipul de 5 cm, de 10 sau de 50 cm. Nu știu. Da, da, bucățile alea de efectiv betoane și astea, nu cei care le-au tras că ei se conduct, nu mi se... Dar probabil că te au pus cu cupa nisipul și la urmă au tras și au tras materialul de peste. Am văzut eu, eram... Și de ce nu ne-a sesizat? Eram la geam și am... Dar de ce nu ne-a sesizat? Telefon avea domnul primar, uitați, veniți un pic până aici, uitați că ăștia trag... E ploaie, hai să dăm repede, da, da. Am terminat. Dar ei răspund pentru o lucrare. Dar s-a pus în discuție la un moment dat ideea subtraversărilor fără afectarea asfaltului. N-am văzut pe nicăieri la bogată metoda asta de lucru și... Ba da, ba da, se face lucrul ăsta, dar au zone unde au bolovan foarte mari. Pe dedesubt. Și când bagă racheta aia, cum spuneai, se izbește în aia și o deviază, se duce prin altă parte. De asta au fost nevoie să mai tai. La gara Său, acum câțiva ani, cred că s-au mutat aia cu orajul, pentru că așa avem la CFR, cred că s-au mutat 100 de mici. Păi de asta vă zic, sunt, din cauza că a fost albia trotușului, sunt așa, și el când ajunge la el tot pati-pati și o ia aiure. Dar distrezele asfaltate acum, nu, prin Valea Poieni, Valea Poieni, da, până în Valea Poieni, eu știu ce mai e acolo, Corobanu, Asahi. Cum o să facă branșamentele? Păi, păi rețeaua o păcălește, prin rețeaua. Trebuie să o facă conform proiectului, cu foraj orizontal. Așa trebuie să o facă. Păi trebuie să permită, dacă nu ai loc ca să-ți faci loc de utilaje, permite, cere permisiunea din grădină, din curte, de unde are și sapă de parte în alta. E vorba de săparea, adică traversarea, foraj orizontal la străzii. Doar nu treci din casă în casă, îmi imaginez. Tragi una aici, una aici, una aici pentru fiecare. Plănuiesc că tragi dincolo o conductă. Se vor adapta conform necesarului de spațiu care au ei nevoie și să-l vor. Da, deci din punctul ăsta de vedere. O să vedem. Domnule, trebuie să ne adaptăm. Vrem și gaze, vrem să văruim în casă, dar nu vreau să am var deloc pe mine, nu vreau să am praf deloc pe mine, uite ce e aici, vai de mine ce am pățit. N-ai pățit nimic, adule, spălăm haina și gata. Spălat-i ca nou. Nu de asta, dar vreau să vă zic că se mai întâmplă și strada să fie plină de noroi și de... Uite ce s-a lăsat strada, uite cum arată strada.
astea sunt cancanuri de campanie electorală, pentru că oricine își dă seama că la astfel de lucrări apar totdeauna, apare și un disconfort. Păi, da. Asta e, da. Iar la recepție, la nu se arată. Bun. Da. Supun spre aprobare acest proiect. Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Vă mulțumesc. 12. Proiect de hotărâre privind acordul de principiu pentru darea în administrare a unor sectoare de străzi către Consiliul Județean. Știu că aici la ședință... Da. La adresa Consiliului Județean scrie Sfântul Curios Icar, vedem noi din listare, Iacob de la Neamț, dar de fapt este Iacob Josevitul. Ioan Iacob Josevitul. Da. Sfântul Curios Ioan Iacob de la Neamț, așa scrie în adresă. Din listare, crâul ăsta și ouul, noi l-am citit Icar toată lumea. Adică, nu, Ioan Iacob Josevitul, așa se numește. Da, dar adresa Consiliului Județean și după aia Josevitul ne-a aplicat pe internet, înseamnă Ioan Iacob de la Neamț, doamna Consiliului Ioan. Asta înseamnă și probabil că în, ca și nume în arhiva bisericilor e Ioan Iacob de la Neamț. Da. Și atunci vă rugăm, având în vedere că în proiectul de hotărâre apare Icar, datorită listării și acum când mă uit tot Icar, dar din listare... Păi faceți corectura acum, da. Pentru că noi aprobăm pentru mănăstirea Ioan Iacob Josevitul. În paranteză, Ioan Iacob de la Neamț. Deci, gata, deci nu mai e confuz. O să vă rog să supuneți spre aprobare cu Sfântul Cuvios Ioan Iacob de la Neamț, în paranteză. Ioan Iacob Josevitul. Da. Ioan Iacob Josevitul. Cu această modificare supun spre aprobare. Nu, dar stați un pic. Da. Deci, vreau să vă întreb dacă sunteți de acord cu propunerea pe care am făcut-o pentru a preda spre execuție de la Trei Bolți, strada de la Trei Bolți, până la Biserica Leor, da? La Consiliul Județean de unde a cerut? Cât a cerut? Păi el a cerut să facă racordul la biserică. Dar pentru a facilita, creștinilor... Nu a spus de unde. Nu. Pentru a facilita... Pentru a facilita, nu da niciun. O să dăm noi dimensiuni, străzi, lungim tot. Pentru a facilita accesul enoriașilor la această mănăstire. Dacă vii din drumul național, care vii? Gării, centru, cinci dreapta și mergem până la Leor, până la biserică, că mai sunt și de la biserica Leor, dacă care mai vin la mănăstire de acolo. Și de la Bucești. Și Bucești până... Da. Uite exact asta. Da, pune da, președinte. Supun proiectul de hotărâre spre aprobare cu ceea ce s-a discutat aici referitor la acele sectoare de străzi. Ioan Iacob Potești. Ioan Iacob de la Neamț, în paranteză. Noi de la Neamț, exact, Sfântul Ioan Iacob Josevitul, la fel. Dar adresa, în adresa lor de la... Așa au făcut-o, că este Ioan Iacob de la Neamț. Așa au cerut. Dar punem cele două formulări și atunci se înțelege că nu poate fi. În evidență, deci supun spre aprobare proiectul cu acea dublă denumire ca să nu existe niciun dubiu că ne ducem către Neamț cu asfaltatul. Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Vă mulțumesc. Iar la punctul 13 avem o informare privind analiza de evaluare a activității desfășurate în trimestrul 1-2024 a Sâcul Clep Comănești, de care am luat la cunoștință în fiecare trimestru. Doamna de la Sâcul Clep ne prezintă aceste analize a activității desfășurate în semestrul trecut. Și am ajuns la finalul ședinței. Eu vă urez să aveți un... Aș vrea să vă răspund pentru doamna Chirilă. Există un cadru legal în baza căruia taxele pentru buletini să se poată plăti direct la poliție acolo, la sediul CCR?
Nu există. Nu există pentru că acest serviciu nu are caserie. Singura caserie a primăriei se află doar la locul faptei. De asta trebuie să există un cadru legal de care am putea să ne folosim? Trebuie să ne scutim pe oameni de încălzire. Ar însemna să angajăm un casier acolo. Deci, și no, doamna care face are o activitate pe lângă pozele. Vorba de gestiune, de garanții de gestiune, de fișete unde se țin banii, de ien și pe mii de probleme. Deci toate treburile acestea sunt gestionate conform legii. Acolo trebuie o persoană să-i ajute, poate deci numărul de persoane este stabilit prin lege. Deci nu se poate angaja nici în plus. De ce spuneți, dar eu am fost văzut și cu China, cumva și un rutinul, e numai și acolo și pentru ei. Dacă v-ați dus în perioada de vară, când vin toți din Spania, Italia, să schimbe buletinul, atunci este criminal. În anumite luni ale anului este într-adevăr foarte aglomerat. În perioadele de vacanță, de sărbători, de concedii, când vine... Toți care lucrează în străinătate, de regulă, atunci când vin acasă, atunci schimbă buletinile, își fac rost de certificate, noi își fac... Și din cauza aceasta, perioada aceea este mult mai aglomerată. Dar, de regulă, e ok. Noi nu putem angaja pe nimeni în plus, pentru că numărul stabilit pentru serviciu de evidență a populației este stabilit prin lege... conform numărului de populație pe care îl are orașul Comănești. Noi nu putem să angajăm nicio persoană în plus. De altfel, cum numărul este stabilit pentru toate serviciile din primărie. Nu vrem noi să angajăm atâți acolo sau atâți dincolo. Nu, este stabilit prin lege. Este stabilit din ordinea prefectului, prefect care... Ceea ce a primit... Aș vrea, dacă îmi permiteți, domnul președinte, vreau să vă rămânesc câte o invitație pentru a participa de, pe data de 10 mai, când este și sărbătoarea Izvorul Tămăduirii, la aniversarea a 70 de ani de tradiție și excelență a spitalului nostru și totodată să facem și inaugurarea la noua clădire care s-a făcut și este modernizată și dotată cu toată aparatura de acolo. Vor veni oaspeți de bază. A fost invitat domnul ministru al sănătății, care a confirmat prezența, și multe, multe alte oficialități din lumea, oficialități guvernamentale și din lumea medicală. Trebuie pentru care se va întâmpla lucrul acesta pe 10 mai, la ora 12. Avem plăcerea să vă mânăm astăzi câte o invitație în direct și vă așteptăm cu mare drag să participați la acest eveniment. Bineînțeles că veți spune că e campanie electorală. Bineînțeles că este și campanie electorală atunci. Dar nu se face pentru că este campanie electorală, ci se face pentru că s-au terminat lucrările acolo. S-au terminat, pentru că în sfârșit veți vedea și veți constata și dumneavoastră veți argumenta personal că nu a fost doar vorbe în vânt și vorbe goale, ci chiar s-au realizat niște investiții majore. Și vorbim de o investiție de 8 milioane de euro numai în construcții, plus vreo 4 milioane de euro pe alte proiecte, care dacă le cumulăm trec de 4 milioane spre 5 milioane de euro, care au ca obiectiv și au avut și sunt făcute licitațiile, adjudecat și suntem acum toți semnăm la predări de aparatură, în valoare de acele 4 milioane sau 5 milioane de euro. Nu știu exact suma, că unul este de 3 milioane de euro, încă altul e vreo 700.000 de euro, încă altul e de, nu știu câte 100.000. Sunt vreo 4-5 proiecte care, pe care noi cu toții le-am votat, cu toții în Consiliul Local, bineînțeles. Dacă nu credeți, putem să vă arătăm când s-a desfășurat licitația,
când a fost adjudecată licitația, că am mai avut și contestații, știi cum se întâmplă la lucrul ăsta, și când am făcut predarea privire. Adică chiar zilele astea, ieri la altă, ieri am tot semnat la procese verbale de predare, primire către spital. Le putem arăta și le puteți vedea și le puteți... veți vedea cam ce aparatură avem noi la spitalul acesta. Aparatură de cea mai înaltă tehnologie. Dacă strâmbați din nas că degeaba avem aparatură, dar nu avem medici, vreau să vă spunem că în anul 2019, aveam 37 de medici. Astăzi, în momentul acesta, când discutăm despre acest eveniment, avem 74 de medici. Deci, avem dublu medici față de 2019. Dar nu aveți medici pentru gardă, de exemplu. Ba da, avem medici pentru gardă, dar acel medic pe care îl tot susțineți dumneavoastră și vă conversați cu el, care a plecat de acolo, care făcea servicii două ore pe zi, acel medic a avut un contract de colaborare, nu a fost angajat. Sunt 13 medici și 25 de asistente care au fost înlăturați sub diverse forme de spital. Pe de altă parte, e adevărat, spitalul acum arată într-un mod deosebit. Numai că din cauza tensiunilor pe care le creați amestecându-vă în spital, în tot felul de chestiuni care nu vă privesc, oamenii nu-și pot face treaba cum trebuie. Mai mult de atât. Având în vedere chiar acest eveniment la care dumneavoastră ne invitați și care mă onorează, recunosc, i-a spus pe doctor să contribuie personal cu bani pentru protocol. Să facă chetă. E de-a dreptul bizar să cereți asta în cadru medical. Păi aș ruga dacă și dumneavoastră aveți posibilitate deci... să contribuiți, pentru că după eveniment vom oferi o masă, pentru că toți vin de la distanță mare, de la București. Și dacă aveți posibilitate, vă rog fiecare dacă puteți contribui. 50 de lei, 100 de lei, cât aveți dumneavoastră posibilitate fiecăruia. Pentru că nu pot eu, din buzunarul meu, și nici managerul spitalului, să ofere o masă după eveniment, care să oricum costă niște bani. Și deci asta e o chestie care se face oriunde în lumea aceasta și nu este obligat nimeni. Cine vrea și cine poate, contribuie. Cine nu vrea și cine nu poate, nu contribuie. Spre exemplu, dacă dumneavoastră nu vreți și nu puteți, nu contribuiți. Domnul Laic, dacă vrea și dacă poate, contribuie. Înțelegeți? Sau doamna, sau domnul, sau cineva. Deci cu toții din aceasta, tocmai mi-ați luat vorba din gură. Vreau să vă rog ca în ziua respectivă, după eveniment, să mergem cu toții la masă, pentru că vă invităm, bineînțeles, și pe dumneavoastră, și cu toții să contribuim la acea masă, pentru că sunt persoane de la distanțe foarte mari. De la București sunt cel puțin 50 de persoane care vin. 50 de persoane. Ori oamenii ăia vin de dimineață, pleacă de acasă, vin aici la eveniment și pleacă înapoi. Poți să nu mănânce ceva până la drum, până pleacă? Cheltuielile acestea trebuie acoperite normal din cheltuielile de protocol ale spitalului. Păi cheltuielile de protocol ale spitalului... ...medicare se contribuie pentru această acție. Ei, dacă nu vi se pare normal, aduceți dumneavoastră bani, domnul. Aduceți dumneavoastră bani. Dacă nu vi se pare normal ca doctorii sau cadrele medicale care sunt în acest spital, și ca noi de aici, cei care sunt, nu suntem în stare, nu avem această capacitate să oferim o gustare după ce se întâmplă acolo. Ce crede? Dar cine plătește masa aceea, domnul? Dumneavoastră cine? O plătește ăla de la... Spitalul trebuie să avem normal niște fonduri... Păi spitalul, are posibilitate în condițiile în care au venituri, domnul consilier. Ori ei au ieșit anul trecut au ieșit cu pierderi de 5 miliarde 300, iar anul acesta, până în momentul acesta, au pierdere de vreo 2 miliarde. De unde se dea bani de protocol spitalul? Cine e vinovat aici, domnul? Păi e vinovat domnul consilier, pentru că nu face ordine spital. Dar dumneavoastră îmi reproșați într-una că de ce mă amestec în activitățile de acolo? De ce mă amestec? Dar faptul că nu vor medicii să meargă la serviciu de gardă
și vin și îmi reclamă unii și alții că uite, dar nu vrea. Faptul că nu știe infirmieră, nu vrea să măture și să facă curățenie pentru că pe au doar spate. Faptul că vine un om care e căzut din copac și la 3 metri înălțime își rupe 3 coaste și nu știu ce. Deci am atâtea, el și pe mii de spețe și de cazuri. Să vorbim. Noi v-am auzit. Noi am făcut acel spital de care trebuie să beneficiem cu toții, inclusiv eu, inclusiv dumneavoastră, și nu știm oricând poate să ne ia salvarea, să ne ducă acolo, și trebuie să avem un spital cu medici și cadre medicale bine pregătiți și care să fie, să empatizeze cu pacienții și nu să aibă un comportament arogant și așa mai departe. Din întâmplare, toți cei nemulțumiți vin la mine. O să le dau adresa dumneavoastră, să vă caute pe dumneavoastră, poate îi soluționați dumneavoastră treaba mai bună. Dar vă știu atitudinea și, Doamne ferește, să duc la dumneavoastră. Da. Noi avem, din fericire, noi suntem gazda acestui eveniment. Deci încă o dată, gazda. Vă rog respectuos, cine dorește, cine are posibilitate, să contribuie, noi o să facem, vedem cât o să coste cheltuielile de acolo și o să împărțim la numărul de persoane care participă. Bineînțeles, dacă nu participați, nu contribuiți. Sau cum credeți dumneavoastră. Eu nu eram primar și, spre exemplu, domnul consilier care acum este atât de nemulțumit, a apelat la mine să-l sponsorizez cu o sumă de bani, pentru că făcea o expoziție. Era prima expoziție din viața dânsului. Și eu i-am oferit acea, la vremea aceea, necunoscând, nu l-am văzut în viața mea, nu l-am cunoscut, a venit tatăl dumnealui la mine. Și i-am oferit o sumă de 12 milioane de lei la vremea aceea. Era mai mare decât salariul primarului, la vremea așa, managerului și care vezi dumneavoastră. V-am oferit o sumă pentru a ajuta un tânăr să pășească în viață, să fie sprijinit, să fie. Și acum vine și îmi scoate ochii cât de ce dăm plătim masa la doctor. Acum era o acțiune privată, dumneavoastră erați într-un cadru privat, nu erați persoană publică la momentul acela, tata vă știa din alte împrejurări, da? Până la urmă era un gest firesc în virtutea faptului că eram la debutul profesional în Comanești. Și a fost bun la mână? A fost bun la mână sau? Ce? Domnul Milon, v-am oferit no, se pare se pare că nu prea a fost bun la mână, pentru că nu v-a prit de treabă. Care v-a vrut să nu mai multe sticle de șampanie de la dumneavoastră, da? Asta nu mai spuneți. Da, domnul consilier, eu am o întrebare la dumneavoastră. Domnul consilier, dacă vreți să... Dar vă place să vă dați și să vă dați așa, vă suplimentați. Neavând pe ordinea de zi diverse, dumneavoastră ați venit și ați intervenit cu aspecte privind organizarea pe care o facem noi cu ocazia aniversării a 70 de ani de la înființarea spitalului și aceea de a inaugura ceea ce s-a făcut acolo, investiția de zeci de milioane de euro. Și dacă noi ne cramponăm să dăm 100 de lei, este exact aia cu blocurile, că au dat oamenii 200 de lei și au făcut un tantam enorm, vai de mine, cum să dea 200 de lei ca să-și facă propriu audit energetic și propria expertiză tehnică a propriului apartament. Și când vine domnul, ce să dea? Păi dai domnule, pentru că este propria ta locuință, care va beneficia de o majorare de preț după efectuarea investiției de cel puțin 10.000 de euro. Fiecare apartament care se reabilitează, îi va crește valoarea. El după data când se dau săptămâna viitoare primele blocuri, dacă nu cumva chiar mâine, nu săptămâna viitoare, se dau în funcțiune primele blocuri. Vă rog să le admirați cu plăcere. Să vedeți ce blocuri s-au făcut în Comănești și urmează să se facă în continuare. Se vor preda rând pe rând, tot felul de apartamente. Și rețeaua de gaze este un obiectiv foarte important și se va da în folosință și rețeaua de gaze. Și în momentul acesta suntem în licitație pentru rețeaua de canalizare și stație de epurare și după ce vom adjudeca toate licitațiile și tot, se va da în folosință și acel obiectiv și această investiție. Ce vreți, să ne oprim în loc?
Da, eu nu mă opresc în loc, domnilor, așa că cine aveți curajul și puterea, mergeți mai departe în Consiliul Local, în mandatul viitor, pentru a sprijini activitățile și acțiunile și investițiile și nu pentru a pune piedici, așa cum a făcut domnul consilier de la USR, de nu a votat aproape nicio un proiect, spunând că nu înțelege, nu înțelege, nu înțelege. Nu știu, nu știu, nu înțeleg. Nu înțeleg, nu a votat, locurile nu le-ați votat, o grămadă de proiecte, ordin de zi, nu le-ați votat. Tot timpul ați votat împotrivă sau v-ați abținut? V-ați abținut, domnul consilier. Dar sunt greșeli în ceea ce privește anumite articole. Dar se pare că numai dumneavoastră vedeți greșelile alea și consilierii juridici nu văd. Dacă nu erau consilierii locali PNL, noi acum... Bineînțeles că dumneavoastră erați foarte bucuros, erați foarte bucuros că nu realizam nimic. Pentru că dumneavoastră erați împotrivă sau vă abțineați la orice. Ori, având majoritate a consilierilor PNL, am putut să ne desfășurăm activitatea, să facem investițiile. Altfel, dar o dădeam în bani. Dacă nu aveați PNRR și blocurile erau la fel. Ajungem la aceeași discuție cu PNRR-ul. Aha, da. Dar, domnul consilier, dacă USR-ul a făcut în așa fel, că spuneți dumneavoastră, dar ce guvern era atunci, domnule? Ce guvern? Era guvernul USR atunci? Era guvernare. Cine era, domnule? Era guvernul USR? Repet. Ce repetați? USR-ul a făcut acest PNRR, în virtutea căruia dumneavoastră puteți face reabilitarea. Și dacă USR-ul a făcut, de ce nu ați votat proiectele pentru blocuri? Pentru că sunt niște greșeli de ordin juridică. De ce nu ați atacat la prefectură hotărârile, mai ales pe bază juridică? Asta e nelămurirea mea. Am atacat la prefectură și nu există niciun rezultat în acest sens. Eu văd că proiectele au fost avizate. Sunt toți oameni de domnul și ca prefectură. Oh. Da, tot. Da. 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 Vă mulțumim și vă urăm sărbători fericite. Da. Vă mulțumim frumos pentru participare.